Astăzi vom face prezentarea serverului GFZone de Minecraft. Când intrăm pe server, sunt o grămadă de sign-uri care ne dau multe informații despre server. Bine ați venit pe serverul nostru, warp pentru a vedea toate warpurile noastre, ofertă game mode, prezentare server, reguli server, regulament server GFZone, fără limbaj indecent, fără reclamă, fără spam, fără coduri, luați bani permanent și fără set home pe proprietatea altuia. Nu cereți mod creativ. Pentru orice nelămurire întrebați stafful. Nu construiți clădiri mai înalte de 50 de blocuri, fără caps look pe chat. Cei care au creativ nu au voie să dea iteme. Nu se cer comenzi, dacă cereți comenzi veți primi multe 15 minute. Pentru informații, aveți două adrese de Skype, una de Messenger și dacă aveți întrebări. Și nu grifați, puteți lua bani 2 săptămâni. Scurtă prezentarea serverului. Bine ai venit pe serverul nostru, sper că te vei distra, aici ai multe eventuri și activități. Dacă respecti, vei fi respectat. Stafful te roagă să respecti regulamentul. Dacă nu știi ceva, poți întreba un admin sau owner, scrie warp pentru a vedea toate warpurile toate warpurile care sunt pe server. În fiecare duminică la ora 10 este event grifat, warp grifat pentru a vedea. Atenție, eventul grifat nu se deschide dacă nu sunt minim 6 player pe server. Aici avem un staff foarte bun. Dacă dorești și tu să te alături staffului nostru, poți fi activ și să faci impresie bună serverului sau poți dona chiar prin transfer bancar, warp donații pentru a vedea mai bine. Asta a fost o mică prezentare a serverului, sper ca să te simți mai bine pe server. Și nu uita, chemați prietenii să joace și ei pe serverul nostru. Aici avem stafful GFZone, owner, moderator, admin, helper. Și aici avem un anunț. Atenție, dacă aduceți 3 player care joacă constant pe server, primiți game mode 2 săptămâni. Acesta este spawn, shop, niște animale făcute de unori și portal spre nether. Warp Castle. Acest torp este doar de frumusețe și puteți doar să-l vizitați. O casă mică. Încă una cu 2 chesturi, masă de lucru și pat. Înăuntru este un tron făcut din blocuri de aur. Putem urca pe scări, aici este un pod. Și în spate putem să urcăm până sus la turnuri. Fiecare turn este legat de altul printr-un tunel. Warp donații. Deci, dacă vreți builder, trebuie să plătiți 3 euro și aveți acces la fly. Pentru VIP 4 euro, acces la fly și la vanish. Pentru helper 5 euro, acces la fly, kick, mute, etc. Game mode 4 euro. Admin 6 euro, acces la kick, ban, mute, tp. Moderator 10 euro, acces la kick, mute, ban, jail, cam toate comenzile. 2 stack-uri de diamond block, 2 euro. Day, vanish, tp, 3 euro. Dacă vreți să schimbăm 3 spawner, dacă vreți să schimbăm 3 spawnere 1 euro. O să vă explic imediat ce înseamnă. Warp shop. 3 spawnere, adică puteți să cumpărați un spawner și el normal vine spawner de porci și puteți să-l schimbați în spawner de orice altceva prin acea opțiune. La shop. Bine ai venit la shop. Pentru a cumpăra, apasă click stânga pe sign.
Iar pentru a vinde apasă click stâng, aici e o greșeală, aici trebuie să fie click dreapta. Iar pentru a vinde click stânga pe sine. Fii atent, când vinzi vei lua 50% din preț. Avem multe blocuri și iteme puse la vânzare. Iar etajul 2 sau subsolul este închis pentru că este în construcție. Avem warp enchant. Aici la enchant poate veni orice player fără să-și mai construiască enchant table la el acasă și să-și modifice aici itemele. Warp event. Aici se va desfășura eventul drop event. Așa, acesta este warp event grifat. Eventul grifat este în fiecare duminică la ora 10 și trebuie să fie minim 6 player pentru deschidere. Doar ownerii pot deschide aceste uși, iar playerii se vor bucura de toate blocurile puse de noi aici. Diamond block, pistoane, lemn, cărămidă, aur, glustone, stone, fier, lemn, tot. Acest event e odată la o săptămână. Warp Jail. Dacă cineva intră în jail și vreți să-l vizitați, puteți veni aici. Warp mâncare. Dacă aveți nevoie de mâncare, veniți aici și omorâți animale. Și luați lână, mâncare și ce mai aveți nevoie. Warp parkour. Bine ai venit la parkour, bafta. Spre teroare. Îmi pare bine că te-am cunoscut. Aici trebuie să completați o mapă destul de greu de trecut prin toate. Cred că o să pun pauză și o să vă las mai pe la sfârșit. Sau dacă îl termin din prima, o să filmez. Pentru mine nu e așa greu de trecut, pentru că eu l-am făcut împreună cu Adi și știu cam despre ce e vorba. Sper să-l trec din prima. Revenim. Este destul de greu dacă nu aveți creativ. Și mă rog, o să trecem un pic peste acești pași. Este destul de greu event parkour. Și lung. Și la ultima săritură ajungem aici. Și acum nu uita, rămâi aici pentru a-ți ridica premiul. Glumeam, spune una deci, mă rog, să încep. Nu primești nimic. Glumeam, spune una dintre owner că ai terminat. Nu uita, rămâi aici pentru a-ți lua premiul. Bravo, ai terminat. Premiul 1, ai de ales între 3 premii diferite. Premiul 1 fiind sabie și târnacop de diamant, premiul 2 armură de fier și 10 diamante și premiul 3 stag mâncare, târnacop diamant și 2 cuburi de diamant. Nu aveți voie să dați set home aici, pentru că owner se va uita în consolă și puteți primi bani. Mi-am terminat și cu Warp Parkour. Warp Portal Nether.
Warpul acesta te duce la portalul Nether unde am mai fost și puteți merge spre Nether.